Servus, dragilor! În ultima vreme am auzit numai lucruri faine despre Oradea, despre oraș, cum s-a renăscut, s-a rebranduit orașul și cum a devenit destinație turistică. Și astăzi vă invit și pe voi să descoperiți în ce stadiu este orașul și ce puteți face, ce puteți vizita dacă ajungeți sau dacă vă planificați să vizitați Oradea. Pentru cei care nu mă cunoașteți, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din excursiile și din călătoriile mele. Am avut șansa să petrec câteva zile acolo în jurul la Oradea, am fost la Felix, motiv pentru care mi-am și programat să merg să vizitez noua destinație turistică Oradea. Și am întocmit un top 10 cu atracțiile care merită să le vezi sau să vizitezi când ajungi în oraș. Topul ăsta 10 al atracțiilor din Oradea este un top personal, așa că luați-o cu un pic de sare și piper, cum spune englezul. Acum un sfat legat de parcare. Noi am ajuns în centru la Oradea și undeva am găsit niște zone unde era limitare de 2 ore parcarea. Cumva am căutat lângă acele zone și poți să parchezi liniștit și poți plăti cu o oră, 2, 4, 8 ore sau pe zi. Este aplicație care este pusă la dispoziție, T-Park, intri acolo, îți alegi localitatea, îți alegi numărul mașinii, îți alegi câtă perioadă dorești să parchezi acolo, poți să plătești pentru 2 ore sau pentru 4 ore sau pentru toată ziua. Poți să plătești cu cardul sau cu SMS-ul. Dacă plătești cu SMS-ul este în euro și îți vine pe factura de la telefon. Dacă plătești cu cardul este în lei și plătești 1, 2, 8 ore, așa cum am spus. Noi am parcat mașina, am plătit, mi-am ales numărul mașinii, mi-au cerut câteva date acolo când am ales să plătesc cu cardul. Dar după ce am dat toate datele respective, a fost foarte fain că eu dacă m-am dus și am plătit pentru 2 ore și am întârziat cele 2 ore, am primit un mesaj, un SMS prin care mi se spunea: perioada voastră de parcare se aproape de sfârșit, doriți să prelungiți? Și atunci mi-a fost foarte simplu, a fost un reminder fain în care am putut să mai prelungesc cât mi-am dorit eu să mai stau în oraș. Și acum să trecem la top 10 atracțiile pe care vi le recomand dacă ajungeți în oraș. Noi ne-am uitat un pic de acasă cam ce am putea vedea, plus că în oraș există pe alocuri hărți cu anumite atracții din oraș. Am încercat cumva să acoperim cât se poate de mult din ceea ce este de văzut. Parcând foarte aproape de Catedrala de Cetate, atracția numărul 1 este Cetatea Oradea. Nu am știut exact la ce să ne așteptăm când ajungem acolo. Eu nu m-am dus cu așteptări foarte mari la Cetatea de la Oradea, pentru că mă gândeam, acolo e câmpie, ce cetate e acolo, că nu-s dealuri, nu sunt alte chestii și așa mai departe. Dar vă spun că seamănă foarte mult cu Cetatea de la Alba Iulia. Este un pic mai mică, dar ca și formă și ca și construcție foarte asemănătoare cu cea de la Alba Iulia. De la catedrală nu se poate intra direct în cetate și cumva am luat-o pe lângă cetate, pe niște blocuri pe acolo și am intrat prin curtea cetății. Am venit la cetatea de la Oradea și acum suntem prin parcul cetății. Lucru bun este că se pare că se renovează pe aici. Totul se renovează în Oradea. Da, se renovează totul, toate intrările. Totul e șantier. Asta e un lucru bun că se face. Lucru celălalt este că încă trebuie să te adaptezi la șantierele din zonă. Se face roată. Se seamănă un pic așa cu cel de la Alba. Deci exact, uite și în spate pereții ca la cetatea de la Alba. Pe zidul cetății aici s-au construit case. Chiar pe zid. Zonă interzisă vizitatorilor. Noi am ajuns să intrăm în cetate cumva prin spate. Este acolo un lac care nu este cea mai aranjată intrare în cetate, dar se pare că se lucrează și la chestia asta. Acum ajungem aici, hopa. Cum zicea Mircea, bravo. Ioi, cât mai e de lucru pe aici. Oi. Acolo în curte mai nimeni, adică erau 2 persoane care făceau ceva curățenie, dar în rest nimic. Nu erau multe indicatoare, n-am știut exact ce se poate face la acea cetate. Până la urmă vedem acolo mișcare la ușă, fugim repede, întrebăm: doamnă, unde este intrarea? Ni se arată și într-adevăr intrăm acolo într-o recepție, într-un office foarte frumos, foarte plăcut, surprinși cum era pus la punct.
și ai două variante să vizitezi două nivele sau să vizitezi inclusiv subsolul cetății cu nu știu ce atracție de la Leonardo da Vinci. Și am ales biletul integral, să vedem tot ce este la cetate. Cetatea are două legende. Legenda întemeierii. În 1092, secolul XI, regele I al Ungariei, Ladislau, vine în ținutul Crișurilor, cumva la vânătoare, obosit, se pune acolo într-o poiană în zona asta de Crișuri și adorme. Îi vine în vis doi îngeri care spune: uite, aici trebuie să construiești o biserică fortificată care să aibă rangul la Sfânta Fecioara Maria. Stampe japoneze. Surpriza a fost foarte faină că este cumva așa pe perioade ale timpului, cu războiul mondial, cu comunismul, cu discotecile, multe perioade care se acoperă vizitând încăperile cetății. Biletul ne-a permis să vizităm și subsolul, care este cumva între zidurile vechi ale cetății. Acolo au construit ceva replici ale invențiilor lui Leonardo da Vinci. Mai există o legendă, legenda trădării. Deci cetatea asta cumva nu putea fi cucerită, era bine construită și avea în jur un canal de apă foarte mare, cumva care era o vrajă a apelor permanent calde ale râului Peța, nu uita niciodată. Turcii cuceresc Buda în 1540, după care își pun în cap să cucerească și cetatea Oradiei. Ea rezistă până în 1660, când Pașa Ali al Timișoarei își pune în cap să cucerească Oradea. Ăsta vine aici cu turci câtă frunză și iarbă, cu gândul: bă, venim iarna, îngheață apele, cucerim cetatea și nu avem nicio bătaie de cap. Apa nu îngheață, ăștia se disperă că nu reușesc să cucerească cetatea, sătenii foarte mult cad prizonieri turcilor, dar cetatea rezistă. Soția morarului, disperată că și-au pierdut băieții, că au fost luați prizonieri, se duce cumva și face cu ei un troc, cumva să elibereze băieții și ea le arată la turci unde să sape ca să se scurgă apa din acel canal protector, ca totuși să poată să cucerească cetatea. Așa este cucerită cetatea Oradiei și trece sub dominație turcă. Am ieșit de la frumoasa cetate din Oradea și acum am găsit o terasă, nici nu era pe lista noastră, dar fiind prima. Atracția numărul 2 pentru noi a fost plimbare pe malul Crișului. Noi ieșit de la cetate, am trecut Crișul și ne-am dus pe acolo pe alee. Este un parc foarte, foarte frumos. Am venit frumos pe aici, pe malul apei, rondou cu lalele, cu flori, se vede că e primăvară chiar la ei. Am scăpat și de haine, ne-am luat tricouri. Unii da, unii mai în spate mini, sper că ați văzut. Ne-am programat să venim o zi în Oradea și asta este a doua zi, pentru că mi-a plăcut. Ieri am fost pe acel mal cu ronduri de flori, acum aici sunt ronduri de păpădii. No, să vedeți un pic ce-au făcut aici. Încă se renovează. Dar așa va arăta în final toată zona asta. Bănuiesc că această terasă se va întinde și jos. Da, uite. Deci terasa de aici va avea scaune și aici. Și în față e primăria. Coturnul primăriei. Citeam că este un oraș curat.
Dar chiar este un oraș curat, Oradea. Aici se iubește da. Carina cu Răzvan. Dar că zis că trebuie să... PFF, M plus A. Asta e codul intelectualilor, parcă așa zice, că trebuie să pui lacul pe codul intelectualilor. Vii aici și îți declari iubirea. Angela și Claudia. No. Dragostea nu moare. Andrei și bunicul. Yo, uite da ce lacăt aici. Bă, penibil, bă, să mergi prin parc cu muzică. Ui. Boxe. Foarte frumos chioșcul dumneavoastră. Foarte frumos. Vă așteptăm la Sibiu. Să rămână. Atelier cu flori. Mergi prin parc pe la penibili ăștia din Oradea. Au pus flori. No, acum flori. Au pus boxe cu muzică. Și ce mai făcut frumos aici? Au pus mese pe malul apei pentru picnic. Și poți să vii să calci iarba. Poți să vii să calci iarba, că nu moare nimeni aici. Și să stai la masă frumos, să te bucuri. Atracția numărul 3 este Casa Darvas la Roșe. Noi mergând pe malul Crișului, la un moment dat sunt acolo lucrări de amenajare în continuare pe malul râului și de o parte și de alta și am ieșit pe strada Vulcan către Corso, către centru. Și acolo, printre lucrările respective, am văzut și casa asta care pur și simplu a ieșit în față, fără să ne dăm seama ce e cu casa respectivă. Ne-am apropiat, am văzut informațiile, am intrat și contra la 10 lei poți să vizitezi casa care până nu de mult, până acum câțiva ani a fost locuită, a fost dată primăriei Oradea, care au introdus-o în cadrul muzeelor din orașul Oradea și se poate vizita. Casa Darvas la Roșe este muzeu Art Nouveau. Atracția numărul 4 este Calea Republicii. Noi am ieșit de la Casa Darvas la Roșe și am intrat pe Calea Republicii, care este o zonă pietonală cu terase, baruri, cafenele în lungime de 600 de metri. Două palate acolo iasă în evidență, Palatul Stern sau Stern, depinde dacă vine din germană, frumos acolo înflorat și tot ce este. Celălalt palat este Palatul Albastru, Palatul Moscoviț-Misca. Aici este foarte fain pentru că poți să faci un popas la o cafea sau la o înghețată.
Atracția numărul 5. După ce am plecat de pe calea Republicii, ne-am dus către centru, către Piața Unirii. Merită să faci un popas undeva în zona aia de la teatru. Am trecut Crișul înapoi și am ajuns în Piața Unirii. Foarte frumos aici, cum se văd clădirile renovate, de o parte Palatul Episcopal, de cealaltă parte Palatul Vulturului Negru. Atracția numărul 6 este aici în Piața Unirii și este vorba de Biserica cu Lună. Deci a fost construită în 1784 până în 1790, 6 ani de zile. La 3 ani după construire primește mecanismul care este o sferă jumate neagră, jumate aurie, care simbolizează cumva fazele lunii și se rotește și uitându-te acolo pe sfera respectivă poți să-ți dai seama care sunt fazele lunii. Asta a fost în 1793. Scapă de incendiu din 1863 și cumva este în forma ei inițială. Biserica este doar renovată, dar în forma în care a fost construită inițial. Atracția numărul 7 pentru noi este plimbare din Piața Unirii până în Parcul 1 decembrie. Există acolo o zonă de promenadă, nu am filmat, sunt numai terase, foarte mulți tineri au ieșit afară și se bucurau de vreme, dar Parcul 1 decembrie este foarte frumos, este cel mai mare parc al orașului, 8 hectare are, nu mergeau fântânile arteziene, era început de primăvară, sunt convins că vara este mult mai frumos. Ca informație, Parcul 1 decembrie, acum 100 de ani, era Piața Mare, ca și la Sibiu, și era târg de animale și de ce se mai vinea printr-o piață. Atracția numărul 8 pentru noi au fost cafenelele de pe malul Crișului Repede. Mergem la o cafea la Doc, Bistro Bar. Foarte frumos zona aia de Crișul Repede, unde deja este finalizată renovarea. Atracția numărul 9 este turnul primăriei. Din păcate pentru noi nu am apucat să-l vedem pentru că este în renovare și este închis, dar se lucrează, bănuiesc că nu va mai dura mult. Poate dacă ajungi ulterior acolo, ai șansa pe care n-am avut-o noi să vizitezi și să vezi foarte frumos de sus Piața Unirii și zona aia de Crișul Repede. Atracția numărul 10, noi studiind hărțile de acasă și atracțiile de acolo de pe panouri, nu am văzut, nu am știut despre complexul baroc. Nu am ajuns să-l vizităm, dar toată lumea spune că este o atracție deosebit de frumoasă, nu este efectiv chiar în centru, trebuie să mergi un pic pe jos, cel puțin nu cred că este o problemă, dar foarte frumos pus în valoare acest complex baroc. Dragii mei, astea au fost cele 10 atracții pe care vi le recomand dacă cumva ajungeți sau dacă vă planificați să mergeți în Oradea. Foarte clar că mai este mult de lucru și mai au multe zone în care sunt șantiere, dar cel puțin se face. Și la final cred că va arăta super fain. Am vorbit și ne va chema pe toți la inaugurare. Da, sigur. Deci domnii de la primăria Oradea, când gătați să mă chemați să vă fac un filmuleț. Îl fac gratis. Acum sunt și eu curios, să lăsați și mie un comentariu cum vi se pare Oradea ca și destinație turistică, ca și atracție turistică. Lăsați-mi un comentariu pentru că vreau să văd care este părerea voastră. Dacă v-a plăcut, dați un like, dați un share cu prietenii voștri, poate vor să ajungă și ei în Oradea să viziteze și nu uitați să vă abonați pentru că să urmeze și alte postări atât din țară cât și din străinătate, inclusiv cu Felixul. O zi frumoasă, Doamne ajută-vă! Ceau, pa!